Campania Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Olt de identificare și recrutare a persoanelor din județ care doresc să devină asistenți maternali profesioniști continuă. Anul acesta s-au angajat în cadrul instituției încă 8 asistenți maternali. Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Olt, în calitate de partener în cadrul proiectului Team Up, în calitatea îngrijirii alternative a copiilor, desfășoară, începând cu 1 ianuarie 2019, o campanie de identificare și recrutare a persoanelor cu domiciliu în județul Olt, care doresc să devină asistenți maternal profesioniști. Începând cu 1 ianuarie și până în prezent au fost depuse la sediul DGASPC Olt 25 de cereri de către persoane din județul Olt care doresc să devină asistenți maternali. 8 dintre acestea au fost evaluate favorabil, 2 sunt în curs de evaluare, iar 15 cereri au fost respinse. Anul acesta au fost angajați 8 asistenți maternali profesioniști. În prezent, la nivelul județului Olt, sunt angajați peste 250 de asistenți maternali care au în grijă peste 320 de copii. Salariul unui asistent maternal profesionist poate depăși 4.100 de lei, sumă la care se adaugă și norma de hrană. În prezent, sunt angajați în cadrul instituției 256 de asistenți maternali, ce au în grijă 325 de copii. Salariul brut al unui asistent maternal profesionist pornește de la 2.880 lei și poate ajunge până la 4.138 lei, la care se adaugă norma de hrană în valoare de 347 lei pentru fiecare copil în parte. Întrucât în anul 2022 obiectivul constă în angajarea unui număr de 10 asistenți maternali profesioniști noi, Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Olt face în continuare apel către persoanele cu domiciliul în județul Olt care doresc să devină asistenți maternali profesioniști să se adreseze instituției la Serviciul Management de Caz pentru Copil. De asemenea, pentru informații privind procedura de obținere a atestatului de asistent maternal profesionist, să acceseze site-ul www.dgaspc.olt.ro.